platou. Mergem mai departe acum. Statul român oferă dobânzi uriașe prin programul de economisire pentru copiii statului, denumit Junior Centenar. Pentru un minimum 1200 de lei depuși pe an, suma oferită de stat este de 600 de lei plus o dobândă de 3%. Totuși, cu așa ofertă, mai puțin de 150.000 de conturi sunt deschise din 2019 și până acum. Despre acest subiect, dar și cum îi învățăm pe copii, valoarea banilor și metodele de economisire, discutăm cu Geta Butar, autor și financial coach. Bună dimineața! Bună dimineața! Bine v-am găsit și sărbători fericite în continuare! Spuneam puțin mai devreme că sunt 150.000 de conturi deschise. Cum vă explicați dumneavoastră această situație? Nu pare suficient de avantajoasă oferta? Nu au părinții încredere în stat? O foarte bună întrebare. Să știți că lucrez în domeniul financiar de peste 25 de ani. Chiar am ateliere și programe educaționale pentru părinți. Și ce observ? Că sunt doi factori care care îi opresc să treacă la acțiune. Mai exact, unul este într-adevăr neîncrederea în produs, preferă mai mult conturile bancare, cei care economisesc de fapt. Și în al doilea rând, termenul foarte lung, pentru că oamenii se sperie de termene lungi, mai ales atunci când au acces la banii lor. Și atunci când nu ai acces la bani și banii sunt plasați undeva unde copilul are acces doar la 18 ani, între timp pot gândi, dacă aș avea acces la bani, aș folosi banii pentru ceva mai important decât pentru acel moment. Și să nu uităm că până la urmă educația copiilor, da, ne costă și în prezent. Eu am două fete mari, deci am trecut prin acest proces, dar ne costă și în viitor. De aceea consider că, da, e important să folosești acest produs ca și o soluție de economisire pe termen lung, uitându-te dintr-o altă perspectivă, și anume faptul că statul deja oferă copilului tău o alocație care din 2025 va crește de la 292 de lei la 323 de lei. Iar în contextul în care 100 de lei plasați lunar în această formă de economisire, care o consider din punctul meu de vedere foarte avantajoasă, doar prima de la stat, acei 600 de lei pe an împărțit la 12 luni, ar mai aduce încă un 50 de lei beneficiu, evident bani pe care copilul îi primește la vârsta de 18 ani. Adică cumva părintele poate gândi că primește acești 323 de lei de la stat, care până la urmă nu-l cunoaște pe copilul tău, ci oferă această bonificație, acest beneficiu, care evident îl poate ajuta pentru educația viitoare a copilului. Pentru că dacă acum costul cu un copil este între 500 de lei și 1000 de lei, respectiv 6.000 de lei, 12.000 de lei pe an, când copilul va ajunge la vârsta de 18 ani și dorește să meargă într-un centru universitar din țară sau din străinătate, costurile cresc pe măsură. Și culmea că la acel moment când copilul are 18 ani și vârsta părintelui ajunge la 55 de ani, deci va avea nevoie și părintele de o relaxare financiară în acel moment. Și costurile cu copilul vor fi cel puțin atât. 6.000, respectiv 12.000 de lei pe an dacă el studiază în țară. Da, consider că e important lucrul acesta. Și suntem în perioada sărbătorilor, se fac foarte multe cadouri, dar imediat ce ne trezim în ianuarie ne amintim și că e important să îi facem pe copii încă de mici să înțeleagă valoarea banilor. Cum facem acest lucru? Cum începem să abordăm subiectul de la cele mai fragede vârste? Da, știți că atunci când ești cu copilul la cumpărături, tentațiile sunt mari. Chiar am cliente care îmi spun că atunci când ies cu el la cumpărături își doresc și asta și asta. În schimb, partea asta de disciplinare financiară, cred că pornește, nu cred, sunt convinsă că pornește de la părinte, de la felul în care și părintele se poziționează în discuțiile în casă, cu partenerul de viață față de copii sau chiar și cu copiii, cum se poziționează atunci când fac și bugetele pe familie. Și când pleci la cumpărături, să știi foarte clar că ai un buget alocat
pentru cumpărăturile casei, la care și copilul este până la urmă consumator, dar mai mult decât atât mai sunt și acele cheltuieli dorință pe care copilul pe care și le dorește să și le facă. Și atunci e bine să aibă și el un buget al lui, din economiile pe care le face prin cadourile pe care le primește, iată, uite, de sărbători, de anul nou, de zilele de naștere, sau alte activități pe care și el și le dorește să le facă și părinții sau cei apropiați ai familiei chiar doresc să participe cu bani. Și atunci el este mult mai responsabilizat că din banii lui va lua o sumă de bani care să se ducă în zona de cheltuieli dorință, adică lucruri de care nu are neapărat nevoie, dar și le dorește foarte mult. Da, este important să-l implicăm pe copil în acest model comportamental financiar, cu care el până la urmă va pleca de acasă la vârsta de 18 ani. Geta Butar, vă mulțumesc mult pentru intervenția în jurnal. Și eu.